Municipalitatea Băcăuană pompează alte aproximativ 2 milioane de lei în asfaltările din acest an. După ce a demarat un mare proiect de reabilitare a străzilor din oraș cu bani de la bugetul local, circa 10 milioane de lei, alte milioane se vor duce pe lucrări de întreținere cu mixtură asfaltică pe străzi, alei și parcări în municipiu. Primăria Bacău a scos la licitație acest contract la sfârșitul lunii mai și a fixat o valoare între 1,9 și 2,7 milioane de lei. Conform caietului de sarcini, de acești bani se vor face lucrări de întreținere cu mixtură asfaltică pe circa 20.000 de metri pătrați de străzi și 12.000 de metri pătrați de alei și parcări. Posibilele lucrări suplimentare au un buget maxim de 800.000 de lei. Autoritățile cer o garanție de participare de 38.000 de lei și o garanție de bună execuție de 10% din valoarea fără TVA a contractului, dar și o cifră de afaceri globală pe ultimii 3 ani de cel puțin 1,9 milioane de lei. Data limită de depunere a ofertelor este 14 iunie 2013. Este vorba de contracte care urmează să se execute anul acesta și la anul. Și este un contract mutem. La ultima ședință de Consiliu Local, edilul în funcție a fost întrebat dacă asfaltările care se fac în acest moment nu ar fi putut fi executate cu fonduri guvernamentale. Era bine de găsit o sursă de la nivel central, au spus unii consilieri locali. Numai pe o parte dintre arterele care intră în reabilitare în acest an se va turna asfalt de mai mulți centimetri. Cele mai multe vor fi asfaltate la rece cu un strat subțire.